Noi vreau să ne jucăm Tonkin Tom. Că mi l-am instalat înapoi, că mi l-am șters. Dar să că eu n-am atâția ani. Eu am atâția ani, o să fac 10 imediat în decembrie. Și o să pun 10, că aproape fac 10. Și acum așteptăm. Eu pot să mergi mai mișcă, pot să zici și cu camera pe tine. Așa. E Halloween? Ciudat. Asta n-ați văzut-o. Asta o să avem. Dar vreau pe asta. Nu vreau să vorb. Nu mă asculți, da? Nu mă auziți. Nu? Place că mă aude. Așa, i-am dat un pui în puțin. Bă, ducă-te, bă! Vino, mă, aici! Deci aici. Vreau să iau ce vreau. Sunt bogată. Am să luăm și niște de ăsta. Nu știu ce fac, poate. Și cam atât. Eu de asta că avem 6 aici. Cea mai ușoară stelare este să-i dai 2 pui în gură. Am să luăm și niște dăsă și la și gogoși. La toți se plac gogoși. Lui cine sunt? Nu ascult nimic. Nu mai ascultat. Prieten, îi pagăm asta de la o ăsta mic. Așa. Și vreau să băgăm asta de. Prieten, cum ai? Așa. Dați-i să gâl. Bagă, hai, gâl. Mie îmi place că mă sunt jocuri. Eu nu vreau. Ok. Să fac ce vrea jocul, că vreau să-i sparg capului. Așa. Deci asta nu-i bună, asta nu-i bună, asta nu-i bună. Oh, asta e bună. Pa. Aș fi vrut să-i las paput în pută. Asta e foarte bună. E foarte mare. E cel mai bun microb. Între ghilimele. Hai, bagă, gâl. Să-i rup mă. Uite așa. Nu mai asculta, papagalule. Zici că e papagal. Ascultă ca papagalul. Și spune ce spun eu. Dacă zici că e papagal pe jumătate. Era să faci reclamă, să mă bați. Reclama aia. Cum să mă bată Sfântul Adrian? Eu nu mai iau nimic în jocului. Că nu vreau reclame. Uite, o să-l știi că arăt mai decât. Ești la costum. Să-l îmbrac și pe el. Vrei să... Stai că știu. Iată și... Vreau să merg la minat. Lasă-mă că vreau la minat. Yay! De ce să merg la minat? Hai, mișcă-te! Așa. Mă joc așa un pic cu minatul. Ca totuși am o viață. Dacă mor, e Sigma. Dacă nu mor, nu e Sigma. Ce părere aveți? Dacă mor sunt Sigma, dacă nu mor sunt Sigma. Așa. Să spuneți dacă sunt Sigma. Dacă mor sunt Sigma. Sunteți de acord? Să scrieți în comentarii. Mor sunt Sigma, nu mor sunt Sigma. Scrie bagă acolo și mulțumesc pentru bănuț să rămână.
nu vreau să bag reclama. Dă-mi asta gratis. Mai bine să fie gratis totul. Ce-ați prefera voi? Mâncare gratis pe vecie sau să beți gratis pe vecie? Eu și-am vecie să am mâncare pe viață gratis, ca să-mi iau mic fiecare săptămână sau fiecare zi. Îmi place micul mult, mai ales în alte și hamburgerul. Îmi place sosul de la hamburger, asta e singura mea preferă. Și castraveții, că nici nu fără mâncare. Fiți atenți. Fraiere, ui, fugi. Eram pe cale să mor, eu am crezut că am murit și de fapt am uitat că am scutul. Aș vrea să mor. Aș vrea să mor. Ce joc eu? E creat în codița mormă. Eu nu știu asta. Că n-am încercat. Ok, tu în codița ca să nu știu. Dăm banii. Unii. Nu vreau tractor, vreau moni. Așa. Bun. Deci că ești cuțu, mă. Vezi că e cuțu. Așa. Am și joc pe nume Fluffys. O să dau stop. Așa, am revenit. Pentru a dă intrare. Am și jocuri Fluffys. Să vă arăt la toate jocurile. Nume Fluffys. Vedeți cât am sau cum arată. Dacă ați prefera, nu mă laud. Ce vrea să vă arăt. Mă filmulețe cu Fluffys. Totuși. Vreau să bat, îmi place să bat. Am văzut, îmi place să dau așa. Îi dau două. Peste ce îi dau două palme. Iată bună, nu și are ce-i mă... O pasă înapoi. Să nu zici că e capă de țară. E capă de țară. La capăt de țară eu mă refer uneori că nu mai am pe unde să iau vedeți cât de prost e un șobolan de ăsta. Uitați. Asta e tare la șobolan, că ei nu știu să fie. Ei nu știu să... nu știu care e asta. O să filmez până la 13 minute, 20, că mie nu merge să fac mai multe minute de de-aia filmăm la foarte puțin minute, de 2 ori. Aș încerca mai târziu să mă joc de Bruce Lee, tot ăla. L-am jucat, dar m-am căcat pe mine de frică. Dacă mă bătem, prieteni, dacă mor, și sigma. Mă mir cum nu mă cionglină. Mamă, ce mi-a stat inima în zi. Am făcut 8 minute. Problemă. Câte minute am să oare? Dacă mă lovește trenul ăsta și sunt atentă acolo la timer, să nu văd de cred că sunt 2 trenuri. Sparge, că mă bate mama. Ți-am zis, nu mai vreau de-alea, dă-mi, dă pubă, dă-mi fantomul bani. De ce n-am la bombă? O să dau stop. Așa, am revenit. M-am trecut de reclamă. Ghost. Ghost, fantomă, același lucru dacă în engleză. Poți să pleci, zic și în engleză, dar nu știu. Că sunt în clasa 3. Dar nu mă gândit când s-am învățat asta, nu știu. Pot să iau o bombă, mai bine la bombă. Nu fantomă, dacă deci. Hai, liftul. Știți ce înseamnă liftul ăsta încuiat? Nu pot să aleg etajul meu încuiat. N-ați văzut nimic. Așa, ce ați prefera? Mov? Roșu. Mov? Roșu. Ale copiltici. Cum costă bani? Să nu știu că costă amândouă. Păi și eu cum ajung, mă, dacă costă bani?
adică fără internet nu cu ele. Dar faza este că când am internetul aprins, nu merge să mă joc. Culmea, mă, sus Sigma. Că pierd sus Sigma. Sus Sigma atunci. Să fiu Sigma. Cred că ți-ai rupt capul, că niciodată nu l-am bandajat niciodată la cap. Avem 10 minute de joc. Nu mai stau prea mult, că am 10 minute și 12-13 minute. O să fac 13. Să închid ton și o să vă arăt jocurile mele. Îți prefer asta? Și o să schimb și poza cu voi. Uite că mă prostesc aici, ha ha ha. Dar o să vopsesc cu ochii închiși. Gândiți o dată când vopsesc cu ochii închiși. Stați un pic. Un pic de aici, un pic de asta și gata. Ia. Și să mai pun și niște de-astea, cred. Mamă, zici că am făcut un copil de 1 an. 500 de lucruri. Acum vă arăt și eu ce jocuri am. Tot ghităm acum la instalat de aia. Am bebelușul galben. În fine, eu pe ăsta vreau să le șterg. Astea sunt jocurile mele. Ăsta abia am instalat cu ponei. Eu nu prea sunt fan de ponei. Astea sunt lucrurile mele personale, într-un fel. Și astea sunt lucrurile mele de jocuri. Asta dacă îți prefera să mă joc de astea de Cia, da, accept orice. Și de astea. Și să desenez, că asta e de desenat. Sunt mai multe, am două de desen aici. Stai, YouTube-ul ăsta nu aveți voi. În fine, eu îmi schimb poza. O să opresc până intru pe aplicație. Mi-a venit o idee. Să scrieți numele vostru în comentarii ca să vă fac un cățeluș la fiecare. O să-mi scriu acum numele, stați un pic ca să intru. Opa, așa, iar băba să aleg. Engleză, șeful. English or Spanish. Uitați, avem și cățeluși, mai multe feluri pisici, dar acum o să-mi scriu numele de cățeluși. O să vă arăt la sfârșit. Așa, mi-am scris numele la cățeluși. Chiar seamănă cu mine. Tare. E drăguț. Și acum am scris că numele ca pisicuță. Stai să vedeți și. A, R, I. Nu-mi place. Nu prea îmi place fața. I, A, N, A. E drăguț, dar nu-mi place fața. E drăguț.